Nicotina lichidă sau e-lichidul pentru reîncărcarea țigărilor electronice, propuse de către e-țigara Runway și comercializate de către Runway Group pe website-ul nostru, este un produs fabricat în Europa. Spre deosebire de produsele tip lichid de reîncărcare făcute în China, în special de Kang, lichidul propus de noi are în compoziție doar 6 ingrediente, dintre care amintesc propilenglicol, apă pură, glicerină, etanol, esențe de vanilie și nicotină pură extrasă din tutun. Acest lichid se comercializează în tubulețe de 10 ml la prețul de 15 RON. e-țigararanei.ro are cea mai bogată varietate de lichide, noi oferind în acest moment 33 de arome, mai mult decât oricine altcineva din România. Aromele pe care le puteți achiziționa de la noi sunt structurate în două categorii. O categorie de arome tip țigară, printre care amintesc arome de Dunhill, Marlboro, Ken, Camel, Lucky Strike, Pall Mall, două arome de tabac și o aromă de țigară tip trăbuc și multe altele, iar printre aromele mai exotice amintesc cireșe, măr, căpșuni, vanilie, scorțișoară, banane, mentă, caramel și așa mai departe. Pentru mai multe detalii vă stăm la dispoziție telefonic în fiecare zi între orele 9 și orele 16 sau pe website-ul nostru www.ețigararanei.ro. Nu uitați, nimic mai bun decât un Vogue Fum.